But in the story, Dar în povestea lui, he was talking about this young lady. el vorbește despre o tânără She was probably maybe about 16 or 17 years old. care avea cam 15-16 ani And she was going on her first date with a boy. și iese la prima întâlnire cu un băiat. And she was very nervous about this. Ea are multe emoții And she said to her daddy, și îi spune tatălui ei: Daddy, you know, when this boy rings the doorbell, will you answer it, please, and please answer the door. Tati, când vine băiatul și sună la ușă, mergi, te rog să deschizi ușa, So, so that I don't have to answer the door. ca să nu merg eu să-i deschid ușa. And the father just sat in his chair behind his newspaper Și tatăl ei stă în scaun, își citește ziarul and didn't say anything. și nu spune nimic. And she came downstairs and she was all pretty and she was saying, Daddy, what do I look like? Ea coboară, e foarte frumoasă și îl întreabă pe tati: Tati, cum arăt? Daddy didn't look out from his paper. He just looked at his paper. Tati nu se uită la ea, își citește în continuare ziarul. And finally she heard the young man coming up the walk to their house. Și până la urmă aude pașii tânărului care se apropie de casa lor And she said, Daddy, și spune: Tati, he's coming. vine. And her dad just sat there behind the paper in the chair. Și tati stă în fotoliu, în spatele ziarului. Finally the bell rang. Până la urmă sună soneria And her father didn't get up to answer the door. și tatăl nu merge la ușă și nu deschide ușa. And so she had to answer the door. Așa că ea merge la ușă, deschide ușa She introduced the young man to her father, și face cunoștință tânărului cu tatăl ei, who just kind of went, grunted, care din spatele ziarului spune Never really- un bună, never really looking up. dar nu se uită la acel tânăr And she went off on her first date. și ea iese la prima ei întâlnire, Not feeling beautiful, fără să se simte că e frumoasă, not feeling valuable. fără să se simte că are valoare. And so she needed to look for that affirmation from someplace else. Și atunci își va găsi aprecierea din altă parte. The book went on to describe what was happening in the father. Și cartea descrie ceea ce se întâmpla în inima tatălui. Because at the very time when a young lady is needing that security and affirmation in their beauty, Pentru că atunci când o tânără are nevoie să fie apreciată în frumusețea ei, father was having his own struggle. tatăl trecea prin propriile lui probleme. Because see, his little girl had become a young woman. Pentru că a văzut că fetița lui devenise femeie aproape. And when she started developing as a young woman, Și pe măsură ce s-a dezvoltat, he started feeling uncomfortable because now she appeared to have sexual qualities. el a început să se simtă nesigur pentru că ea dezvolta anumite calități de femeie And he was afraid of his own reactions to this female sexuality. și lui era teamă de propriile lui reacții față de sexualitatea fetei lui. And so he stayed behind the paper De aceea s-a ascuns în spatele ziarului and didn't acknowledge or affirm her femininity. și nu a încurajat-o și nu a afirmat feminitatea ei Because of his own confusion, because of his own fears. din cauza propriilor confuzii și propriilor frici ale lui. And so this young lady who desperately needed her father's security instead left the house with a lot of insecurity. Astfel încât tânăra care își dorea foarte mult să găsească siguranță a părăsit casa într-o stare de nesiguranță. Because see, if she was secure in her father's love, she wouldn't have to yield to the demands of this young man that she went Pentru out că with. dacă ar fi fost sigură de dragostea tatălui, n-ar fi trebuit să cedeze la cerințele tânărului. And so, as Otto was sharing, he felt led to read this story to a group of men on a men's retreat at our church. Și la biserica noastră am ieșit cu bărbații și Otto a simțit că Dumnezeu îi spune să citească un fragment din această carte, să le citească bărbaților. And he was wondering why he was reading this at a men's retreat. Și se gândea, de ce le citesc eu bărbaților povestea asta?
And then as he finished reading this passage of the book, Și după ce a terminat de citit acest pasaj din carte, he all of a sudden looked up and looked at the men that were surrounding him. dintr-o dată s-a uitat la bărbații care îl înconjurau And he realized most of them had teenage daughters. și și-a dat seama că majoritatea dintre ei aveau fiice adolescente. And then he asked them, Și atunci i-a întrebat, as your daughter has become a young lady, pe măsură ce fiicele voastre devin tinere domnișoare, have you found yourself pulling back from giving her affection? te-ai descoperit că te retragi și nu mai poți să-i oferi afecțiune fiicei tale? Have you found it uncomfortable to actually touch her now? Ai descoperit că ți este, parcă e ne la locul lui să o atingi pe fiica ta adolescentă? And every one of the men said yes. Și toți bărbații au spus da. And so he went on to talk to them more about what their daughters needed. Atunci Otto le-a spus mai multe despre nevoile fiicelor lor. And how the plan of the enemy would be to rob their daughters of the very strength of their dads. Și cum planul celui rău este să fure din fiicele lor exact ceea ce un tată ar trebui să le dea. Because in the strength of their father's love and security, Pentru că în tăria iubirii și siguranței pe care o poate oferi un tată, they had an anchor against all the pressures and temptations o that young love adolescentă brings. se poate ancora atunci când vin ispitele și problemele în viață. But without that anchor, Dar fără această ancoră în viață, their daughters are left confused. tânăra e într-o stare de confuzie. What did I do wrong? Ce am greșit? Why does my father not want to hug me or touch me or feels uncomfortable now that I'm a young lady? De ce acum, când am devenit o tânără domnișoară, tatăl meu nu mai vrea să mă îmbrățișeze, să mă atingă, să mă mângâie? And women have a tendency to take that into themselves. Și bărbații au tendința să se retragă în sine însuși. What have I done wrong? Și femeile se întreabă, eu ce am greșit? And yet our human spirit wants to have that affirmation. Și totuși, Duhul nostru omenesc își dorește să fie apreciat. And so, just like the story of Tanya that Otto told you about, După cum v-a spus Otto povestea Taniei, she ends up in the arms of a young man who seems to give her the attention that she longs for. ea ajunge în brațele unui tânăr care pare să-i dea atenția de care ea are atâta nevoie. But he's simply a substitute for what God intended. Dar, de fapt, acesta este doar un substitut și nu e ceea ce Dumnezeu dorește pentru ea. And we end up as women trying to get from the men in our lives the things that our fathers should have given us. Și noi, femeile, ajungem să dorim ca bărbații din viețile noastre să ne dea ceea ce Tatăl trebuia să ne dea. And so, we know that our value as women is established by our fathers. Deci știm că valoarea noastră de femei e apreciată de tați. Tații trebuie să ne dea valoare. And is it interesting to know that the number one worldwide problem in women is low self-esteem? Și problema numărul 1 a femeilor este lipsa de stimă de sine. That we don't value ourselves. Că noi nu ne apreciem pe noi înșine That we don't really think anyone values us. și nu credem că cineva ne va aprecia. That our heart longs for love, but we feel unlovable. Inima noastră tânjește după dragoste, dar ne simțim de neiubit. Why is that? Dar de ce este acest lucru? De ce se întâmplă așa? Why do we all have that void? De ce noi toate avem acel gol în noi? Very often it's because of daddy. Adesea, din cauza relației cu tatăl. And this is why Otto was leading you through looking at your relationship with your earthly father. Și de aceea Otto, în sesiunea anterioară, v-a spus cât de importantă este relația cu Tatăl Ceresc. See, our fathers were to nurture us and cherish us. Tații noștri ar trebui să ne îngrijească, să ne dea dragoste. Here's our son Brett with Rachel when she was about 3, I think. Aveți imaginea fiului nostru, Brett, cu Rachel, nepoțica noastră, care avea cam 3 ani.
And she loved being on Daddy's shoulders. Ei îi plăcea foarte mult să stea pe umerii tatălui. She felt secure. She could draw from Daddy's strength. Se simțea în siguranță acolo și simțea că primește ceva din puterea tatălui. The little brother Jacob is down there looking. Frățiorul ei, Iacov, stă acolo și privește în sus. I mean, her big brother, I should say. Her big brother Ar trebui Jacob. să zic frățiorul ei mai mare. But she is on Daddy's shoulders. Dar ea stă pe umerii tatălui ei She feels his strength. și îi simte puterea. She feels his care. Simte că tatălui îi pasă de ea. She feels his delight. Simte că el e fericit să o țină pe umeri. And then there's times when they just have family fun. Apoi sunt momente când se distrează în familie. Here's our son Brett again, Din nou fiul nostru Brett and there's Jacob on the floor, și Jacob se joacă pe podea and there's Rachel. și Rachel din nou On top of Daddy, pe She's tatăl on- ei and she's delighting in that closeness with her father. și se bucură să aibă acea relație apropiată cu tatăl ei. He's touching her. El o atinge, He's playing with se her. joacă cu ea, They're laughing. se distrează, râd. They're delighting in each other. Se bucură foarte mult unul de altul. And that's the way your Father God delights in you. Și tot așa, Dumnezeu Tatăl se bucură de tine. But did that happen in your house? Dar au fost aceste momente prezente în casa ta? Because if it didn't, maybe you have that void inside of you. Pentru că dacă tatăl tău nu s-a jucat cu tine și nu te-a apreciat, poate că ai acel gol în viața ta. Maybe you don't really believe you're beautiful Poate nu crezi cu adevărat că ești frumoasă, because Daddy never said so. pentru că tati nu ți-a spus-o niciodată. Because Daddy never delighted in you. Pentru că tati nu s-a bucurat să te vadă. And so our feminine spirit just gets crushed. Și astfel, Duhul nostru feminin devine zdrobit. And our self-esteem and our value seems to go very down. Iar valoarea noastră și aprecierea de sine coboară foarte mult. Let's take a look at what our fathers were supposed to do. Hai să vedem ce ar trebui să facă tații noștri. This is what we call nurture ingredients. Să vedem care sunt elementele unei îngrijiri sănătoase. And these are the things that God has put inside our spirit that we long for from our parents. Aceste elemente Dumnezeu le-a pus în Duhul nostru omenesc și trebuie să ne fie date de către părinții noștri. And when we look at these qualities, Și privind aceste calități, start thinking, did my father actually do that for me? gândește-te, tatăl meu a făcut asta pentru mine? Because these are the areas that he was to represent God to you, God the Father to you. Pentru că în aceste domenii El trebuia să-L reprezinte pe Dumnezeu Tatăl în viața ta. And in the areas where he failed to represent God, Și în zonele în care nu L-a reprezentat pe Dumnezeu, this is the area you'll struggle in your relationship with God. vei descoperi că în acele zone vei avea probleme în relația cu Dumnezeu. These are the areas that the enemy can come in and lie to you. Acestea sunt domeniile în care minciunile celui rău pot să acționeze And make you doubt yourself and make you doubt God himself. și să te pună pe gânduri, să te îndoiești de tine însăți și să te îndoiești de Dumnezeu. Encouragement. Încurajarea. Did your father encourage you? Te-a încurajat tatăl tău? Would you stop and think? Oprește-te și gândește-te puțin. Do you really believe God is for you? Chiar crezi că Dumnezeu e alături de tine? When you're told you're the beloved daughter of God, do you really believe it? Când ți se spune că ești fiica prea iubită a lui Dumnezeu, chiar crezi lucrul acesta? When people tell you God is pleased with you, Când oamenii îți spun că Dumnezeu este încântat de tine, maybe when God himself says it to you, poate chiar Dumnezeu însuși îți spune acest lucru do ție, you find it hard to believe? îți este greu să crezi acest lucru? Not me. Not me. Mie nu mi-este greu. Can't possibly be me. De fapt, eu nu pot să cred acest lucru. God can't be pleased with me. Nu se poate ca Dumnezeu să fie încântat de mine. No, I'm never good enough. Nu sunt destul de bună.
And so when people give you praise, Și când oamenii te laudă, te apreciază, is it hard to receive? îți este greu să primești aprecierile lor? Your first thought is, I don't believe it. Sau primul gând care îți vine este, nu cred. Or these are just words. Sunt doar niște cuvinte. Do you reject the truth of that praise? Respingi adevărul acelei aprecieri? Or do you let it go in and have your spirit agree with it? Sau lași ca acea apreciere să te pătrundă și Duhul tău să fie de acord cu aprecierea pe care o primești? Where was your father when you were growing up, when you needed an encourager? Unde era tatăl tău când creșteai și aveai nevoie de încurajare? Was he there to lend strength to you? A fost acolo să-ți dea din tăria lui? Was he there to encourage you in your femininity? A fost acolo să te încurajeze în feminitatea ta? Was he there to bring that delight and encourage you to delight in being a female? A fost acolo să-ți arate cât de fericit este, cât de fericit că tu te transformi într-o tânără domnișoară? Or was he like that father behind the newspaper? Sau era ca acel tată ascuns în spatele unui ziar? Maybe silent, Poate tăcut, maybe negative, poate critic, instead of encouraging you and delighting. în loc să te încurajeze și să-ți arate cât este de încântat de tine. His words were destructive. Ți-a spus cuvinte care nu ți-au prins bine, poate. Let me tell you a story that happened to me when I was growing up. Să vă spun ce mi s-a întâmplat mie când eu am crescut. My mother was a Christian and my father was not. Mama mea era creștină, iar tatăl meu nu era creștin. And when I used to go to sleep at night, my mother used to tuck me into bed. Și când mergeam la culcare seara, mama mă punea în pat. And she would say, you're a beautiful little girl. Și îmi spunea, ești o fetiță foarte frumoasă. You're so special. Ești atât de deosebită. And I would say, why? Și eu întrebam, de ce? My little spirit wanted to hear those words. Duhul meu uman voia să aud aceste cuvinte. And it was good to hear them from my mother. Și mă bucuram să le aud din partea mamei mele. But my spirit longed to have those words from my father as well. Dar Duhul meu tângea să aud acele cuvinte din partea tatălui de asemenea. And so my mother would say, well, I just don't think so. I just don't think that you're special. Și mama mea îmi spunea, poate că alții nu o să creadă că ești deosebită. Even the angels think you're special. Dar să știi că îngerii cred că ești deosebită. My eyes would get very big. Și dintr-o dată îmi deschideam ochii Really? larg și spuneam, chiar așa? How do you know that? De unde știi asta? And she says, you know those little spots on your face, Sure. all over your arms? Mama spunea, știi petele pe care le ai pe față și pe mâini? She says, that's where the angels come in and kiss you every night while you're sleeping. Îngerii, noaptea când dormi, vin și te sărută acolo. Really? Da? My mother said, of course. Mama spunea, bineînțeles. Well, I lived in California. There's lots of sun. Eu în California, de unde vin, acolo e mult soare. I had lots of freckles. Și aveam foarte mulți pistrui. I was so excited about my freckles. Dar îmi plăceau atât de mult pistruii mei, Each one was a beauty mark. pentru că fiecare pistrui reprezenta un semn de frumusețe. And so my mother was basically affirming what God believed of me, that I was beautiful and I was Așa că special. mama mea a afirmat ceea ce spunea Dumnezeu despre mine, că sunt frumoasă și deosebită. And so, as I grew up, I grew very confident in the way I looked on the exterior. Și pe măsură ce am crescut, eram foarte sigură că sunt frumoasă pe din afară. I delighted in my freckles. Îmi plăceau foarte mult pistruii pe And care people aveam. would say, what a cute little girl you are, and I'd say, yes. Și când oamenii spuneau ce domnișoară drăguță ești, eu spuneam, da, See my freckles? vezi pistruii mei? And my self-esteem and my confidence was built up knowing that truth, that God and His angels saw me as special. Și valoarea de sine a mea a crescut știind că Dumnezeu mă vedea deosebită și îngerii mă sărutau. I had to forgive my mother later on for that little deception. Mai târziu a trebuit să o iert pe mama mea pentru această mică înșelăciune, But her heart was in the right place. dar a avut o inimă bună.
m-a iubit. And so, as I was going through university, Și când am ajuns la universitate, când am fost studentă, my job was one of my job. I was working as a dental assistant for a children's dentist. am lucrat la un moment dat ca asistentă medicală la un cabinet dentar pentru copii. And one part of my job was to make the kids feel comfortable before the dentist came. Și partea slujbei mele era să mă asigur că acești copii care veneau se simțeau bine înainte să apară dentistul. And I noticed this one little girl, and she just wasn't entering in to play with the other kids waiting. Și am observat că o fetiță nu dorea să se joace cu ceilalți copii în sala de așteptare. Because the kids would come for their appointments, and we would take them into a playroom and have their parents wait outside. Fiindcă atunci când copiii veneau la dentist, noi îi luam într-o sală și acolo ne jucam cu ei înainte de a fi vizitați de dentist. And the other kids were playing and entering into to all the toys and things that were there. Copiii se jucau și se bucurau de toate jucăriile care erau acolo. But she just sat in the corner, afraid. Dar această fetiță stătea într-un colț și era teamă. Finally, it was her time to get in the dentist chair. Până la urmă a ajuns pe scaunul stomatologului And I came and got her. și am venit. And I was trying to make her feel more comfortable, help her relax. Am încercat ca ea să se relaxeze, să o fac să se simtă mai bine. And she was a little girl about 8 or 9 years old. Avea cam 8-9 ani. And I looked at her and gave her a big smile. M-am uitat la ea și am zâmbit larg I said, aren't you a pretty little girl? și am zis, vai ce fetiță drăguță ești. Her face clouds over. Și fața ei se închide And she said, și no, spune, I'm not. nu sunt. I looked at her. M-am uitat la ea I said, what do you mean? și am zis, cum adică nu ești frumoasă? You're very sweet. You're a very pretty little girl. Ești foarte frumoasă. No. Nu. I said, of course you are. Look at all those wonderful freckles you have. Și am zis, bineînțeles că ești frumoasă, uite ce pistrui frumoși ai. She looked at me S-a uitat la mine and she almost started crying. și aproape a început să plângă. I wasn't doing very well so far in my job. Așa că eu nu m-am descurcat prea bine în relația mea cu ea. And I said, yes, they're beautiful. Și am zis, pistruii tăi sunt foarte frumoși. And she said, that's not what my daddy says. Și a zis, nu, asta îmi spune tati. I said, listen, they're angel kisses. Și am spus, dar de fapt sunt sărutări ale îngerilor. Don't you know that, you give out what you took in? Știți că dăm ceea ce primim. I-am spus povestea pe care am auzit-o de la mama mea. Don't you know what those freckles are? Nu știi ce înseamnă pistrui de pe fața That's ta? why the angels come and kiss you because you're so special while you Știi că sleep. îngerii vin și te sărută în vis pentru că ești o fetiță deosebită. Made me happy as a little girl. Pe mine m-a bucurat să știu asta de când eram mică. She says, my daddy doesn't say that at all. Și a început să plângă și a zis, tati nu mi-a spus asta niciodată. I said, what did your daddy say? Dar ce-ți spune tati? She says, my daddy said that someone must have turned on a fan and thrown some dirt through it. Tati mi-a zis că cineva A ventilator. m-a mânjit cu noroi pe față. And threw some dirt through it and it landed on my face. Și ventilatorul acela a făcut ca tot noroiul să îmi cadă pe față. And I can't get the spots off. Și nu pot să scot petele de noroi de pe fața mea. See, at the age of 8, she already was crushed in her spirit. Vedeți, deja la vârsta de 8 ani, ea era deja zdrobită în duhul ei omenesc. Her father probably just thought he was making a joke, Poate că tatăl ei se gândea că face o glumă, but he was actually shaping the identity and the self-esteem of his little girl. dar de fapt modela identitatea și stima de sine în acea fetiță. And I said, I'm really sorry, but your daddy's wrong. Și i-am spus, îmi pare rău, dar să știi că tatăl tău greșește. Your freckles are beautiful. They're from God. Pistruii tăi sunt frumoși și sunt de la Dumnezeu. I said, look at my freckles. Și am zis, uite-te la pistruii mei. Aren't they beautiful? Nu sunt frumoși? She sat and thought there for a minute.
said, stat acolo și s-a gândit puțin she says, on you they're beautiful. și mi-a spus, la tine, pe fața ta, pistruii arată bine, On me they're ugly. dar pe fața mea sunt groaznici. She was only 8. Și avea doar 8 ani, And yet her self-esteem was already crushed. dar valoarea ei de sine era deja zdrobită. Her father didn't encourage her in that beauty. Tatăl ei n-a încurajat-o spunându-i că este frumoasă. He didn't bring life out of her. N-a scos viața din ea. Instead, he crushed her with those words. Nu i-a dat viață, ci de fapt prin acele cuvinte a zdrobit-o. And no matter what I said to her, she held on to her father's words as truth. Și indiferent ce i-aș fi spus, pentru ea, cuvintele tatălui reprezentau un adevăr puternic. What are we holding on to? Care sunt adevărurile sau de ce ne ținem noi în viață? What were the words that your father spoke over you? Ce cuvinte ți-a spus ție, tata? Maybe he thought he was joking, Poate se gândea că face o glumă, but somehow they became your truth. dar cumva cuvintele lui au devenit adevăr pentru tine. And somehow when someone brings you God's truth, that is different. Și atunci când cineva aduce adevărul lui Dumnezeu, adevăr diferit de ceea ce crezi tu, You reject the lie, you reject the truth and hold on to the lie as truth. respingi adevărul și te ții de minciuna a ceea ce ți-a spus tata. Because see, a father was imprinting you. Pentru că tatăl ți-a imprimat o anumită imagine în tine. Was it God's image? Și era chipul lui Dumnezeu? Are you still holding on to those lies as your image? Încă te mai ții de acele minciuni și crezi că așa ești tu? Let's look at another one. Să vedem un alt element. Affirmation. Afirmarea. Did you get that approval? Did you get that praise? Ai fost lăudată Or were you always told what you did wrong? sau ți s-a spus tot timpul ce ai greșit? Whenever we visit David and Michelle, they are and watch them with their children, Când vin la David și Mihaela și văd relația cu copiii, their children will do something, copiii fac anumite lucruri, and they're always going, "Bravo, bravo!" iar răspunsul este bravo, v-ați descurcat foarte bine. And the children just smile and they say, "Yeah, I know," Și copiii zâmbesc și zic știm, because they're imprinting them with that affirmation. pentru că aducem afirmare în viața lor. And I was just telling both of them this morning at breakfast what a beautiful job they've done with their girls. Dimineața, la micul dejun, le-am spus ce bine s-au descurcat cu fetele. That how they built up their daughter's self-esteem and self-confidence. Le-au dezvoltat stima de sine și încrederea în sine. Did you get that affirmation? Și voi ați primit această afirmare? Or were you always criticized? Sau ați fost tot timpul criticați? Or maybe there was just silence. Sau pur și simplu a fost tăcere în căminul vostru? And we often interpret silence as rejection Și noi adesea interpretăm tăcerea ca fiind respingere, because we need to hear those words. pentru că avem nevoie să auzim cuvintele acelea de afirmare. We need the power of those words spoken over us as Avem women. nevoie să vedem puterea acelor cuvinte rostite asupra noastră. How were you affirmed? Tu cum ai fost afirmată? And when God tries to come and affirm you, Și când Dumnezeu vine și încearcă să te aprecieze, do you not believe him? nu-l crezi? Do you just say, "Oh, can't be, not true"? Și spui, asta nu e adevărat. Are you still rejecting his truth for that old lie? Încă respingi adevărul lui pentru că crezi acea minciună din trecut? Because God is trying to transform you back into what he always intended. Pentru că Dumnezeu vrea să te transforme și să fii ceea ce Dumnezeu te-a creat să fii. So how was affirmation handled by your father with you as children? Deci cum s-a comportat tatăl tău cu voi copiii? V-a afirmat? Provision. Îngrijirea. Did you receive gifts from your father? Ați primit cadouri din partea tatălui vostru? Were they free gifts? A fost cadouri
fără să vă ceară ceva, cadouri pe gratis, just because you deserve, just because you're worth it? doar pentru că le meritați și aveați valoare, Or was it conditional? sau primeați cadouri condiționate, Where you told that there was never enough money for anything that you wanted? vi s-a spus cumva că nu erau destui bani pentru ceea ce vă doreați? Was there never anything special that was sacrificed just to delight you? Sau părinții n-au sacrificat nimica pentru a vă face o bucurie? Maybe you feel you're not worth it. Poate simți că nu meritai acele cadouri. Maybe you think there's just doesn't really want to give to you. Poate simți că Dumnezeu nu vrea să-ți dea ție ceva. And so, do you struggle with the whole concept that God will provide? Și ai probleme în zona aceasta că Dumnezeu se va îngriji de tine? Maybe you know it up here in your head, Poate știi cu mintea ta acest lucru, but when it's put to the test, what comes out of your spirit? dar când treci prin anumite probleme, ce iese din Duhul tău? Is it faith or is it doubt? Iese credință sau iese îndoială? Do you really believe Jehovah is Jireh? Chiar crezi că Jehova este Ire? How many here believe Jehovah is a provider? Câți de aici credeți că Dumnezeu este Cel care ne poartă de grijă? Most of you, yeah. Then why is it at the end of the month when there's no money, Atunci de ce la sfârșitul lunii, când nu mai sunt bani, we panic? ne panicăm? That tells us there's another belief system down here. Asta ne spune că este un alt sistem de convingeri în adâncul nostru. And it's our first response, what am I going to do? Și primul răspuns al nostru este, ce o să mă fac? Or do you go to your Father God and say, Daddy, I have a need. What are we going to do? Sau te uiți la Dumnezeu Tatăl și spui, Tati, am o nevoie, ce o să facem? Because if you could never come to your earthly father that way, you're going to hesitate coming to your heavenly Father. Pentru că dacă nu puteai să mergi la Tatăl tău pământesc să-i ceri acest lucru, poate că eziți să mergi la Tatăl tău ceresc. And so, what is your reaction under stress? Și care este reacția ta atunci când ești stresată? Because it very often shows up that unbelief that God is who He says He is. Pentru că adesea atunci vom descoperi o necredință și noi nu credem că Dumnezeu este cine spune că este. And so we don't run to Him as our Abba. Și atunci noi nu fugim la El ca la Abba, We instead run into ourselves, ci fugim la noi înșine. or we run into fear, Sau fugim la frică. because we really don't believe God is going to be there for us. Pentru că nu credem că Dumnezeu ne va purta de grijă. So we learn in church that God is our provider, Noi învățăm la biserică că Dumnezeu ne poartă de grijă. and we have head knowledge of this fact, Și cunoaștem la nivelul minții acest adevăr. but we don't have heart knowledge of this fact. Dar cu inima, noi nu cunoaștem acest adevăr. And when we're put under stress, Și în condiții de stres, we will always react out of our heart knowledge. vom reacționa întotdeauna pe baza cunoștințelor de la nivelul inimii. And it shows up those areas of unbelief. Și atunci vor ieși la iveală zonele de necredință din viața noastră. And so, what happened when you were a little girl? Ce s-a întâmplat cu tine când tu erai mică? I know for myself, I don't ever remember my father giving me a gift. În cazul meu, tatăl meu nu mi-a dat niciodată vreun dar. I had birthday gifts Mi and s-au dat, Christmas gifts, am primit daruri de ziua mea de naștere și de Crăciun. and the card may have been signed Dad and Mom, Și deși acolo scria de la mama și tata, but I knew it was from Mom. știam că toate erau de la mama. And so I struggled with that whole idea of provision for many years. Așa că mulți ani m-am luptat cu acest domeniu al îngrijirii. Where do you struggle there? Ai și tu probleme aici? You ever asked, why do I struggle? Și ți-ai pus vreodată întrebarea de ce am probleme în acest domeniu?
Maybe you were not imprinted with God's truth. Poate că adevărul lui Dumnezeu nu a fost pus în inima ta. Do you really believe God will provide for you? Chiar crezi că Dumnezeu se va îngriji de tine? Because when we react in unbelief, Pentru că atunci când reacționăm pe baza necredinței, that says that somehow there was an imprinting didn't get imprinted with truth. asta spune că undeva noi nu am primit adevărul lui Dumnezeu, ci o minciună. Protection. Protecția. Did your father protect you? Te-a protejat tatăl tău? Men are created to reflect God's strength. Bărbații sunt creați pentru a reflecta tăria, puterea lui Dumnezeu. This is how they were created to reflect the image of God. Și astfel arată ei chipul lui Dumnezeu. And part of their role in representing God is to protect us as women. Și bărbații reprezintă pe Dumnezeu protejând femeile. That they're to come around us and use their strength as a barrier. Ei trebuie să vină, să fie alături de noi și să folosească tăria lor pentru a ne proteja. But often in our families, that strength was used to hurt us. Dar adesea, în familiile noastre, tăria bărbatului a fost folosită pentru a ne răni Or to abuse us. sau pentru a ne abuza. And so we really don't think God is going to protect us now. De aceea, nu credem că Dumnezeu ne va mai proteja. And we come out with these inner thoughts that say, I can't really trust God. Și venim cu aceste gânduri interioare care spun, nu pot să am cu adevărat încredere în Dumnezeu. Oh yeah, I believe he'll be there for you, Da, cred că pentru tine El va avea grijă de tine, but he wouldn't be there for me. dar în cazul meu, El nu mă va proteja. Do we believe those lies? Credem noi aceste minciuni? Because those lies are rooted in something. Pentru că aceste minciuni sunt înrădăcinate în ceva. And it's not in the true image of God. Și ele nu sunt înrădăcinate în adevăratul chip al lui Dumnezeu. And so we build up our own defenses. Astfel încât noi construim propriile noastre ziduri de apărare. We become self-reliant and we defend ourselves. Poate ne bazăm pe noi înșine și ne apărăm noi înșine în fața lumii. I know for many years I believed a lie, Știu că mulți ani eu am crezut o minciună, that I was only safe when I took care of myself. că eram în siguranță doar dacă eu aveam grijă de mine. And therefore, I couldn't imagine God protecting me. Și nu puteam să-mi imaginez că Dumnezeu mă poate proteja. I really believed deep in my core that my safety was in me. Credeam adânc în mine că doar eu puteam să-mi port de grijă. Why? De ce? Because the abuse in my house didn't stop until I stopped it. Pentru că abuzul din casa mea nu s-a încheiat decât atunci când eu l-am încheiat, At the age of 14. pe la vârsta de 14 ani. And so I then took that unbelief into my relationship with God. Și această necredință a mea am dus-o în relația mea cu Dumnezeu. And even though I could read the scriptures and I could sing the songs about God being a strong tower, Și deși citeam Biblia și cântam că Dumnezeu este un turn tare and that the righteous run into him, și că cei neprihăniți fug la El, when I was under stress, when I felt vulnerable, când eram într-un context stresant, I mă always- simțeam vulnerabilă I always ran into myself. și fugeam la mine însămi. Do you really believe God will protect you? Chiar crezi că Dumnezeu te va proteja? Or you still believe in the lie that you have to protect yourself? Sau încă crezi minciuna că tu trebuie să te protejezi pe tine însăți? And so it left me not trusting other people. Astfel încât eu am rămas cu o neîncredere în oameni It made me rebellious. și am devenit răzvrătită. It made me not wanting to come under submission to another person, Și nu voiam să mă supun unei alte persoane, because I felt I had to protect myself. pentru că simțeam că trebuie să mă protejez pe mine însămi. And so I had trouble even submitting to God. De aceea mi-a fost greu chiar să mă supun lui Dumnezeu. Are you struggling there? Tu ai probleme aici? How is this working out in your life? Și cum funcționează acest lucru în viața ta? Cherishing. Aprecierea. Did your father cherish you? Tatăl tău te-a apreciat?
We were looking at that picture earlier of my son and my granddaughter. Mai devreme am văzut imaginea aceea cu fiul meu care se juca cu fiica lui, cu nepoțica noastră. He cherishes his children. El își apreciază copiii. And as a result, Rachel is always coming up and putting her arms naturally around us. Și rezultatul este că Rachel, când vine la noi, ne îmbrățișează în mod natural. And saying, I love you. Și ne spune, te iubesc. We sit at the dinner table every night now together and have dinner as a meal. Have dinner as a family. Adesea luăm cina împreună, noi în familie. And Rachel sits between mommy and grandpa. Și Rachel stă între mami și bunicul. And daddy's on the other side of mommy. Iar tati stă pe de cealaltă parte a mesei cu mami. And so he's very close. He can interact with Rachel. Our son can interact with Rachel. Fiul meu poate interacționa ușor cu fiica lui, cu Rachel. But when she finishes her dinner, dar când ea termină de mâncat cina, she's looking for a lap to climb up on. Ea cere să poată să urce pe umerii lui. And grandpa is right there. Și bunicul e imediat lângă ea. And so she climbs up on grandpa's lap. Și ea se pune în poala bunicului. And Otto will look into her eyes. Și Otto se uită în ochii ei. And say, Rachel, you're a treasure. Și îi spune, Rachel, ești o comoară. Do you know how loved you are? Știi cât ești de iubită? And she puts her arms around grandpa. Și ea îl îmbrățișează pe bunicul. And she gives him a big hug and says, I love you, grandpa. Și dă o îmbrățișare strânsă și spune, te iubesc, bunicule. And then she goes around and gets onto daddy's lap. Apoi se duce și se pune în poala tatălui. And she does the same with daddy. Și face același lucru și cu tati. And daddy says something similar Și to tati Otto. spune cam aceleași lucruri pe care le-a spus bunicul. And then, Daddy, will you carry me up the stairs to bed? Și apoi spune, tati, mă duci în brațe până în pat? Will you tuck me in? Mă pui în pat? Will you pray for me? Te rogi pentru mine? Were you cherished? Ai fost tu apreciată? Because that's the way God meant it to be. Pentru că asta vrea Dumnezeu să facă tații noștri. I see, like in Christina and Julia, David and Michelle's kids. O văd pe Cristina și pe Julia. Christina will come around and she'll just hug you. Cristina vine și te îmbrățișează cu multă ușurință. And she gives out that love so freely. Și te iubește în mod natural. Why is that? Dar de ce se întâmplă asta? Because she's been cherished. Pentru că a fost și ea iubită. And so it comes out of her to give it out. De aceea, în mod natural, ea poate oferi dragoste. So do you have difficulty then giving out that love? Îți este greu să dăruiești dragoste? Do you have difficulty receiving that love? Îți este greu să primești dragoste? Or do you think, well, it's not real? Sau crezi că, de fapt, dragostea pe care o vezi în jur nu e una reală? Nobody could really love me. Nimeni nu mă poate iubi cu adevărat. And when God says He loves you, Și când Dumnezeu spune că te iubește, are you more like, well, that's nice words? vei spune, sunt cuvinte frumoase? Or do you really believe the truth of it? Sau crezi adevărul acestor cuvinte? God delights in you. Dumnezeu se bucură de tine. He cherishes you. El te apreciază. Our scripture tells us that we can run boldly into the throne room of God. Un verset ne spune că putem fugi cu mare îndrăzneală la tronul lui Dumnezeu. We have a special relationship with the King. Avem o relație deosebită cu regele. He's our daddy. El este tăticul nostru. There was a movie out a number of years ago Și mi-aduc aminte că cu câțiva ani în urmă era un film called Anna and the King. numit Ana și regele. And it was about a British governess that went to Siam to be a tutor for the king's children. A fost vorba de o guvernantă britanică plecată în Asia pentru a fi guvernantă. And the king had many children, Regele avea mulți copii, but he had one that was his favorite. dar în special unul care îi era favorit. It was a little girl.
Era o fetiță. He delighted in her, Și el se bucura foarte mult de acea fetiță. and she knew her father's delight. Și ea știa că tatăl ei se bucură de ea. And to her, he was just daddy. Și pentru ea, el era tati. To everyone else, he was the king of Siam. Dar pentru ceilalți era regele. And one day there was a fight that broke out in the schoolroom between two of the kids. La un moment dat s-a iscat o ceartă la școală între câțiva copii. And the king was actually holding court. Și regele a făcut dreptate. And in Siam at that time, you could not actually look upon the king. He was like considered deity. Și acolo nu puteai să privești regele în ochi pentru că era considerat zeu. And so you had to come in and lay down on the floor with your face on the floor and talk to the king. Așa că trebuia să vii cu fața la pământ și de acolo, din acea poziție, să vorbești cu regele. And here were all these heads of states and representatives from all these countries. Și toți reprezentanții de stat și regii, Very important men in the world. oamenii importanți ai lumii prezenți acolo, And they were flat on the floor talking to the king with their face down. stăteau cu fața la pământ și așa îi vorbeau regelui. But when the fight broke out in the schoolroom, Dar atunci când s-a iscat acea ceartă la școală, this little daughter knew where to go. fetița știa la cine să apeleze. She went running into the throne room of God, A fugit până of the king. la tronul împăratului, la tronul regelui. And she's jumping over the bodies of these prostrate men to get to the throne. Și fuge, sare peste trupurile acelor bărbați care sunt proșternuți în fața lui regelui And then she jumps over these grown bodies to get to the throne. și până când ajunge la tron, She jumps into daddy's lap. She jumps into daddy's lap. sare în poala tatălui And she starts whispering in his ear. și îi șoptește ceva la ureche. This is the king. E vorba de regele. If you looked upon the king, you were killed. Dacă îndrăzneai să privești regele în ochi, erai omorât. And yet she, as his daughter, could go boldly into that throne room. Și totuși ea, fiica regelui, putea să meargă cu îndrăzneală până în sala tronului And she could jump upon her daddy's lap. și putea să-i sară tatălui în brațe, She could whisper in his ear. să-i spună ceva la ureche And everything stopped because she was there. și totul s-a oprit pentru că fetița tatălui era acolo în sala tronului. And as she told her dad her promise, Și heard the problem, când i-a spus tatălui problema ei, he picked her up in his arms el a ridicat-o în brațe and walked out of the throne room with her și a plecat, a părăsit sala tronului împreună cu ea to tend to her needs. pentru a avea grijă de nevoile ei. She was cherished. Ea era apreciată. And that being cherished gave her confidence, and she knew who she was. Și pentru că era apreciată, era sigură de sine și știa cine este. Her father was the king, Tatăl ei era regele, but she had special privileges with him iar ea avea niște privilegii speciale în fața regelui. because he was Abba. He was Pentru că Abba. el era Abba, He was daddy. el era tati. And daddy stopped everything in order to respond to his little princess. Și tati a oprit totul pentru a-i răspunde micuței lui prințese. Do you believe you're that important? Crezi că ești la fel de importantă? Do you believe that God views you that way? Crezi că Dumnezeu te vede pe tine așa? Or were you always put aside? Sau erai pusă deoparte? Were your needs never met? Sau oare nevoile tale n-au fost împlinite niciodată? And so you believe that you can't actually go to God the way that little child went to her daddy. Și poate crezi că nu poți să apelezi la Dumnezeu așa cum a făcut acea fetiță din film. Were you not cherished? Nu ai fost apreciată? Value and worth. Valoarea, Because of all these other things, have you been left with a sense of, I am not worth anything? din cauza lipsei tuturor acestor lucruri, ai cumva un sentiment că eu n-am valoare?
God doesn't really find me important. Pentru Dumnezeu eu nu sunt importantă, I'm not worth it. eu nu merit. Is that your heart? Asta e inima ta? Asta spune ție inima? Or you're like that little girl in the throne room knowing that your problems will stop the throne of heaven? Sau ești ca acea fetiță din film care știe că problemele tale vor opri activitatea din sala tronului? That's how valuable you are. Pentru că ești așa de valoroasă. That's how much God cares for you. Pentru că lui Dumnezeu îi pasă atât de mult de tine. You're the daughter of a king. Ești fiica regelui. Do we believe it? Credem noi acest adevăr? Or is it just head knowledge? Sau sunt doar niște cunoștințe la nivelul minții? Because what we believe affects how we interact with our Heavenly Father. Pentru că ceea ce credem noi afectează interacțiunea noastră cu Tatăl nostru Ceresc. And if we don't feel we have value and worth, Și dacă noi simțim că nu avem valoare, nu avem merit, then we try to be accepted in ways that sometimes compromise us. încercăm să fim acceptate într-un mod în care ne putem compromite. I can imagine this little girl that I left in the dental chair when she was 8. Mi-am imaginez că fetița pe care am lăsat-o pe scaunul dentistului pe la vârsta de 8 ani, As she already believed at the age of 8 that she was ugly. care deja la vârsta de 8 ani credea că e urâtă, I can imagine that her self-esteem was that no one would want me. îmi imaginez că valoarea ei de sine îi spunea că nimeni nu mă vrea, nimeni nu mă dorește. How could anyone love someone who looks like me? Cum poate cineva să mă iubească dacă arăt așa cum arăt? See, that's the lies of the enemy. Vedeți? Aceasta este o minciună de la cel rău. But they were sown there by her father's words. Dar această minciună a fost însămânțată în mintea ei pe baza cuvintelor spuse de tatăl ei. And so I can imagine as she grew older, Și îmi imaginez că ea crește, I can imagine she maybe discovered makeup. poate a descoperit machiajul I can imagine she used it as some kind of mask. și a folosit machiajul ca pe o mască. And I'm sure she looked at the magazines and tried to find out what was beautiful. Și sunt sigură că s-a uitat în reviste ca să vadă ce înseamnă frumusețe. I mean, she probably tried very hard to put on this mask that the world had said was beautiful. A încercat din greu să pună pe fața ei acea mască considerată de lume frumusețe. But inside she was thinking, I'm ugly. Dar în interior, ea se gândea, sunt urâtă. And finally, she might meet some man who finally says to her, you know, you're really quite pretty. Și până la urmă întâlnește un băiat care îi spune, să știi că ești frumoasă. And if she began to believe his attentions, Și ea crede că el îi acordă atenție. well, maybe there's one man here that thinks I'm beautiful. Oh, poate există un bărbat care crede că sunt frumoasă. She doesn't want to lose that man. Și nu vrea să-l piardă pe acel bărbat. And so she ends up doing whatever he wants. Și ajunge să facă orice vrea el. And then in time, he leaves her. Și la un moment dat el o părăsește. And she comes back to, I knew it. Și She comes back to the lie that I knew it. Și ea se întoarce la minciuna pe care o știa. No one could really love me Nimeni nu mă poate iubi cu adevărat. because I'm not valuable. Pentru că eu nu am valoare. I don't have worth. Eu nu merit. And so she had no one to fight for her as a child, Și cum nimeni nu a luptat pentru ea din copilărie, and so she probably doesn't fight for herself. nici ea nu va mai lupta pentru ea însăși. All the while believing those lies. Și crezând, a ajuns să creadă toate aceste minciuni. But God had created her beautiful, Dar Dumnezeu o crease frumoasă, but she didn't believe it. însă ea nu credea acest adevăr. So when you wake up in the morning Și când te trezești dimineața and you look in the mirror, și te uiți în oglindă, hair going everywhere, vezi că părul îți zboară în toate părțile, no makeup, n-ai machiaj pe față, bad breath, îți miroase gura and you look in the mirror, și te uiți în oglindă, what do you see? ce vezi? Do you hear the words, who could love someone like you? Auzi în mintea ta cuvintele, cine poate iubi
pe cineva ca tine? Or do you look at the mirror and say, "Good morning, beautiful"? Sau te uiți în oglindă și spui, bună dimineața frumoasă? What do you do? Ce faci? What's your self-talk? Cum vorbești tu cu tine însăți? I know I'm beautiful whether I have makeup or not. Știu că sunt frumoasă, fie că port machiaj sau nu. And it's not just about the exterior. Și nu e vorba doar de lucrurile exterioare. Do you know you're beautiful on the inside? Știi că ești frumoasă în interior? Because your outside is to reflect what's going on the inside. Pentru că exteriorul reflectă ceea ce se întâmplă în interior. And so do you really believe you're beautiful? Deci chiar crezi că ești frumoasă? Even when you have no makeup, even when your hair's a mess. Chiar când când nu ești machiată și când părul tău o ia razna. Or are you like another woman I once met? Or are you like another woman I once met? Sau ești ca o altă femeie pe care am întâlnit-o la un moment dat, Who married a man care s-a căsătorit cu un bărbat and they had 2 boys. și aveau 2 băieți. And as we became closer, we were talking one day as girls, as ladies, Și noi, fetele, ne-am întâlnit odată și vorbeam. and we were talking about makeup and things that girls talk about. Vorbeam despre machiaj și lucruri despre care vorbesc femeile. And she surprised all of myself and my other girlfriends. Și m-a surprins pe mine și pe prietenele mele. We said, "Your makeup always looks so perfect. How I-am long spus- does it take how long does it take to put it on?" I-am spus, machiajul tău e perfect. Cât timp îți ia să te machezi? Oh, she says, "I put it on every morning Ea spune, în fiecare dimineață mă machez. and I fix it throughout the day Și pe tot parcursul zilei because I wouldn't want my husband to see me without my makeup." refac machiajul, pentru că nu vreau ca soțul meu să mă vadă fără machiaj pe față. We said, "Why not?" Am zis, de ce nu? Well, I want to be beautiful for him. Vreau să fiu frumoasă pentru el. We said, well, he must see you without makeup when you go to bed." Da, îi spun, sigur că te vede fără machiaj când mergeți la culcare. She said, "No." A zis, nu, She says, "No, I go to bed with all my makeup on." nu. Intru în pat cu machiajul pe față, So the last thing he sees is my beautiful face. ca ultimul lucru pe care el îl vede este fața mea frumoasă. She says, "Then when I hear that he's asleep, Apoi, când aud că a dormit, I get up and I take off my makeup and do my skincare. mă ridic, mă duc la baie, îmi dau jos mă demachez And then about an hour or an hour before that, și apoi cu o oră înainte de ora în care soțul meu cred că se va trezi, I get out of bed and I put it all on. mă trezesc și mă machez din nou. So that when he wakes up, he sees my beautiful Astfel face. încât el, când se va trezi, să vadă fața mea frumoasă. We all sat there just shocked. Și atunci noi am rămas șocate. We said, "Don't you realize you're beautiful with or without your makeup?" Și am spus, nu-ți dai seama că tu ești frumoasă cu sau fără machiaj? The truth was she didn't. Adevărul e că ea nu se considera frumoasă fără machiaj. Unfortunately, in the end, Din păcate, în cele din urmă, her husband left her soțul ei a părăsit-o because she didn't have the truth of that inner beauty. pentru că ea nu se baza pe adevărul frumuseții interioare, She wore those things like a mask. ci purta machiajul ca pe o mască. Discipline. Disciplina. How were you disciplined as a child? Cum ai fost tu disciplinată când erai copil? Was it harshly in anger? Ai fost disciplinată dur și la mânie? Or was it discipline in love? Sau a fost o disciplină plină de dragoste? Did you know that when you were disciplined, that you were actually loved? Știai că, deși ești disciplinată, erai iubită? Or did you feel rejected? Sau te-ai simțit respinsă? Did you feel that somehow you were the worst person on earth? Te-ai simțit cumva că ești ultimul om de pe pământ? Maybe you don't even understand why you were disciplined. Poate nici n-ai înțeles de ce erai disciplinată. All you felt was that rejection. Sau ai simțit disciplina ca pe o respingere. Our grandson and our granddaughter grew up on our son's chest. Nepotul și nepoțica noastră au crescut la pieptul fiului nostru.
The first 2 years of a child's behavior, adult behavior, is shaped by the age of 2. Primii 2 ani ai copilului sunt marcați de comportamentul părinților. And so as my daughter-in-law finished her maternity leave from her work, Când nora mea a trebuit să meargă la serviciu și n-a mai putut să stea cu copiii, my son owned his own business. fiul meu își avea propria lui afacere And so he put his child, first our grandson and then our granddaughter, into one of those baby pouches. și și-a purtat copiii în față, la piept, And he took the child to work. și a mers cu copiii la serviciu. And our grandchildren grew up on daddy's chest. Și ambii nepoți ai noștri au crescut la pieptul tatălui. They always had the strength of daddy around them. Erau înconjurați tot timpul de tăria tatălui. And as our son went through his business, even to business meetings, he says, I have to bring my son or my daughter with me. Și când fiul nostru mergea la întâlniri, chiar la întâlniri de afacere, spunea, trebuie să vin cu copiii, cu copilul. And so these children knew the strength of daddy and daddy's love. Astfel încât copiii au cunoscut tăria tatălui și dragostea tatălui încă de mici, Because he says, I and my wife are going to shape these children, not a babysitter. pentru că fiul nostru a spus, eu și soția mea o să-i modelez pe copiii noștri și nu o bonă. We're going to imprint our children. Noi o să avem impact asupra copiilor noștri. And so when Jacob was 17 months old, Și când Jacob avea cam 17 luni, we had a family dog at the time. aveam un câine pe vremea aceea And Otto and I were there at their house for a visit. și noi le făceam o vizită. And Jacob was delighting in feeding the dog food from his child chair. Și lui Jacob îi plăcea foarte mult să-i dea de mâncare câinelui. Now, Daddy said, Jacob, stop. Și tati i-a spus, Jacob, oprește-te. And then we'd all start talking as adults again. Noi am continuat să discutăm între noi And so he'd start feeding the dog again. și el continua să hrănească câinele. And Daddy said a little more strongly, no, I told you not to do that. Și tati a spus cu mai multă tărie, nu, ți-am spus să nu mai hrănești câinele. And third time, when he did it again, Și a treia oară, când a făcut-o din nou, Daddy took Jacob's hand, tati i-a luat mâna lui the hand Jacob, that was feeding the dog, mâna care hrănea câinele, said, Jacob, I said no, și a zis, Jacob, ți-am spus nu. and slapped his hand. Și a tras o palmă peste mână. Jacob was just surprised. Iar Jacob a fost surprins. And he looked at his dad, S-a uitat la tatăl lui and then he immediately started crying. și imediat a început să plângă. And as he began to cry, he began leaning away from that source of discipline. Și plângând, a încercat să se retragă de la sursa disciplinei. But as he leaned away from the source of discipline, that is daddy, Dar retrăgându-se de la sursa disciplinei, a dat de tata. he suddenly remembered that comfort comes from daddy's chest. Și dintr-o dată și-a adus aminte că mângâierea vine la pieptul tatălui. And so all of a sudden, he leaned back into daddy's Și chest. dintr-o dată s-a înclinat în brațul tatălui And started crying out his sorrow into daddy's chest. și a început să-și plângă amarul pe pieptul tatălui. And daddy put his arms around him and said, it's okay, Jacob. Și tatăl l-a îmbrățișat și a zis, în regulă, Jacob, Daddy loves you, tati te iubește, but you must learn to obey daddy. dar trebuie să înveți să îl asculți pe tati. When daddy says no, Când tati spune nu, you must learn to honor that no. trebuie să înveți să asculți de acel nu. But you're loved, Dar ești iubit and daddy's here for you. și tati e aici lângă tine. What kind of discipline did you get? Ce fel de disciplină ai primit tu? Was it that loving discipline? Era o disciplină plină de dragoste? Or was it harsh? Was it unfair? Was it confusing? Una dură, nedreaptă sau confuză? So maybe you have the wrong kind of fear of God. Astfel încât poate ai crescut cu o frică greșită de Dumnezeu. That if you make a mistake, God's going to strike you dead.
că dacă faci o greșeală, vreo greșeală, Dumnezeu te va lovi mort. Instead of understanding that He loves you, Fără să înțelegi că El te iubește, that He sent His Son to die for you, că El și-a trimis Fiul ca să moară pentru tine, so that you can run boldly into His throne room astfel încât tu să ai curajul să fugi la sala tronului and receive comfort even when you've made a mistake. și să primești mângâiere, chiar dacă ai făcut o greșeală. And safety. Siguranța. Was your home a safe home? Unde găsești tu siguranță? Or was it a home full of abuse? Acasă? Sau Yelling, cumva screaming. acasă era abuz, certuri, strigăte, Insecurity? nesiguranță? Because you're not going to feel safe with God. Pentru că atunci nu te vei simți în siguranță nici cu Dumnezeu. You're going to have trouble trusting that He really will be there for you. Și îți va fi greu să crezi că El va fi alături de tine. So, what was your house like? Cum era acasă la tine? How were you shaped? Cum ai fost tu modelată? Because it affects your relationship with God. Pentru că acest lucru îți afectează relația cu Dumnezeu.